Salut lume, sunt Cristi și astăzi vă voi arăta cum să faceți o planetă dintr-o poză. Bun, în primul rând faceți această poză layer, ca să putem lucra mai departe pe ea. Apoi dați pe Ctrl-Alt-I să faceți imaginea pătrată. Bun, aveți grijă să fie această setare deselectată ca să... scuzați. După cum vedeți, dacă va fi așa, orice coordonată vă scrieți se va face după ea ca să iese tot o panoramă. Bun, nu avem nevoie de chestia asta. Și acum scrieți 3000 și 3000 sau puteți faceți cu cum vreți voi. Chestia este doar să vă iese un pătrat. Bun, acum Ctrl-T și dați click dreapta pe imagine și rotate 180. Scuzați pentru rupere, dar am avut o problemă. Bun, după unde au rămas, da, acum dați ok, poza este gata și pentru ultimul pas dați la Filter, Desert și Polar Coordination și dați ok. Și după cum vedeți a ieșit o planetă. Deci, eu sunt Cristi și până data viitoare, pa!